Pe strada toamnei, unde pomiși scuturau povara, locuia o cuconiță blondă și frumoasă, Clara. Avea trup de crin și gură roșie ca o mușcată, sânii două crizanteme și era și măritată. Soțul ei, Avram Barbulea, voiajor prin toată țara, pleca luni de dimineață și venea sâmbătă seara. Astfel că în alte zile Clara, dulce, drăgăstoasă, marți și joi să se distreze, mă primea pe mine în casă. Îi citeam poeme, versuri, mă învățam de glasul ei, ne spuneam povești și în urmă petreceam ca de obicei. Casa în care dragei mele îi fusese scris să șadă avea două apartamente cu balcoanele spre stradă, jos în ganguri cai pe o scară, care așa din construire nu avea altă intrare, nu avea altă ieșire. Iar alături ședea Sprinta cu bărbatul său Haimale, care avea tot astfel casă și tot astfel de balcoane. Nimeni, numai scara luminată de un bec, mă știa când vin la Clara, mai ales știa când plec. Vremea și împletea cu una și destinul priveghea să gustăm din fericirea dragostei și eu și ea. Dar într-o noapte violentă, când cu dragă mă distram, se aude pași pe scară și am spune vine Avram. Mă îmbrac în fugă, fulger vinovat ca un borfaș, și deschid în grabă ușa și-mi dau drumul în balconaș. Doamne, Tu care scăpată-i de la jertfă pe Isaac, fă și acum o minune și mă învață ce să fac. Și precaut, fără voie, instinctiv eu fac un salt și într-o clipă sunt alături în balconul celălalt. Situația e gravă, simt în creier un ciclon. Ce mă fac dacă vecinul mă găsește în balcon? Să sar jos cu neputinință, trotuarul e departe, simt în cerebel o luptă și pe viață și pe moarte. Și deodată se deschide ușa într-un moment fatal și în chenarul ei apare soțul Clarei personal. Eu îngheț și gura mută, nici o șoaptă nu îndrugă, și ridic în semn de spaimă brațele în semn de rugă. Pe când el, văzându-mi halul ca să-mi cruțe umilința, a dedus fără îndoială că am fost surprins la Sprinta. Și înțelegând din semne că-i cer milă ca un prost, mi-a dat mâna să sar iarăși în balconul în care am fost. A deschis cu grija ușa, niciun zvon să nu alarme, și cu patos i-a spus Clarei, care se făcea că doarme: nu ți-am spus eu, Clara dragă, cum că Sprinta e o stricată? Uite de unde are blană scung cu care-i îmbrăcată. Vino încoa, poete dragă, și-ți jur pe Dumnezeu că n-o să te știe nimeni, nici soția, nici chiar eu. M-a condus de mână vesel, iar eu priveam cu minte trupul Clarei strâns în brațe cu o oră înainte. Și când m-am văzut în stradă, m-am rugat că așa mi-e firea să trăiască inginerul care a construit clădirea, fiindcă ce faceam eu dacă mă păștea un ghinion? Și aceasta, casa Clarei, avea numai un balcon.